Seria Regăsirea puterii interioare, momentul în care începi să vezi. Episodul 4, momentul în care începi să vezi mecanismele de apărare. Există un moment în procesul de conștientizare în care începi să observi ceva subtil în interiorul tău. Nu doar emoțiile, ci modul în care reacționezi la ele. Pentru mult timp, reacțiile noastre par naturale. Par parte din cine suntem. Dacă cineva ne critică, ne apărăm. Dacă cineva se apropie prea mult, ne retragem. Dacă o conversație devine inconfortabilă, schimbăm subiectul sau devenim tăcuți. Toate aceste reacții pot părea spontane, dar în momentul în care începi să vezi mecanismele de apărare, înțelegi ceva important. Mintea umană este extraordinar de creativă atunci când încearcă să protejeze durere. De-a lungul vieții, fiecare dintre noi dezvoltă moduri subtile de a evita ceea ce a fost prea greu de simțit. Uneori ne protejăm prin control. Încercăm să anticipăm totul, să prevenim orice situație care ar putea duce incertitudine. Alteori ne protejăm prin perfecționism. Credem că dacă facem totul perfect, nu vom mai fi criticați sau respinși. Uneori ne protejăm prin retragere. Ținem oamenii la distanță pentru a nu simți vulnerabilitatea apropierii. Și uneori ne protejăm prin ironie, prin sarcasm sau prin aparentă indiferență. Toate aceste mecanisme au un scop. Nu au apărut din slăbiciune, au apărut din adaptare. La un moment dat în viața noastră aceste strategii au fost utile. Ele ne-au ajutat să navigăm situații emoționale dificile. Dar ceea ce a fost util într-un context poate deveni limitativ în altul. Un mecanism de apărare care a protejat copilul din tine poate împiedica adultul să experimenteze apropierea autentică. Perfecționismul poate ascunde frica de a nu fi suficient. Controlul poate ascunde frica de haos. Retragerea poate ascunde frica de vulnerabilitate. În momentul în care începi să vezi aceste mecanisme, apare o schimbare profundă. Nu mai privești reacțiile tale ca pe defecte de caracter. Începi să le vezi ca pe strategii de supraviețuire. Și această schimbare de perspectivă este esențială pentru că atunci când ne judecăm mecanismele de apărare, ele devin și mai rigide. Dar când le înțelegem, ele încep să se relaxeze. Conștientizarea creează spațiu între emoții și reacții, spațiu între frică și alegeri. Și în acel spațiu apare libertatea, nu libertatea de a nu mai avea mecanisme de apărare. Ele sunt parte din natura umană, ci libertatea de a nu mai fi conduși automat de ele. Poate că unul dintre cele mai importante lucruri pe care le descoperim atunci când începem să vedem mecanisme de apărare este acesta. Sub fiecare mecanism de apărare este o nevoie. Nevoia de siguranță, nevoia de acceptare, nevoia de a fi văzuți. Și în momentul în care începi să vezi aceste nevoi, începi să înțelegi că protecția nu mai trebuie să vină din acele strategii vechi. Pentru că acum există ceva nou, conștientizare. Și cu fiecare moment în care vezi mai clar, începi să alegi diferit. Nu pentru că te forțezi, ci pentru că vezi.